Au apărut primele incidente legate de arbitraj după primele 4 etape de fotbal în Superliga județului Vâlcea. Unul dintre conflictele etapei trecute l-a vizat pe centralul Teo Crăciunescu, arbitru care a condus weekendul trecut 3 derbiuri, toate contestate atât de formațiile oaspete cât și de gazde. Cum era de așteptat, reclamațiile au ajuns și la Asociația Județeană de Fotbal Vâlcea. A fost o etapă bună și să știți că eu la început am avut o gândire astfel, dar constat acum că într-adevăr, campionatul a devenit mult mai puternic. Din nefericire pentru noi, situația arbitrilor ne cam trage în spate. Și din păcate, arbitrii de lot au creat până acum, în cele 4 etape jucate, cele mai mari probleme. E regretabil, păcat, asta este. Acum sunt două echipe în față, sunt două echipe care au maximul de puncte. Dar, după părerea mea, și ele vor pierde. Pentru că echipele care sunt sub ele sunt echipe bune. Și poate oricând să facă un meci sau să o învingă pe oricare dintre cele două. Deci sunt echipe bune în jos, sub ele, în clasamentul.